Salutare, dragi prieteni! Astăzi o să fac top 10 cărți care le-am citit în 2022 și mi-au plăcut cel mai mult. O să începem cu Cartea Fluturii, adică volumul 1, 2 și 3, care să le vedeți pe ecran. Ea este scrisă de Irina Bender și vă spun ceva despre ea. Fluturii este o poveste de iubire spusă astfel, o recomand adeseori celor care au uitat să iubească. Recitesc adesea din ea și iubirea e la fel de proaspătă. Iubesc iubirea, adu în viața ta lucruri care nu pot fi comparate cu banii. Ele sunt cele mai valoroase, ridicate, îmbracă-te frumos și urmează visul. Ești o minune, iartă, iubește, bucură-te. Asta a spus Hriston Filipescu despre această carte. Eu vă spun câteva lucruri care se întâmplă în ea. Este despre o fată care este și personajul principal, care o cheamă Irina. Ea se îndrăgostește de un băiat pe nume și el se face că o iubește foarte mult, dar o înșeală cu mai multe fete, numindu-se Matei. Dar el avea un frate mai mic, dar era vite. Adică era adoptat de la orfelinat. Și ea se îndrăgostește de el. Și apoi se ceartă, el rămâne însărcinat, dar din cauza acestui iubit Matei, ea pierde acest copil și până la urmă Matei devine și ea iese din minți și ea se desparte de el pentru că este foarte speriată de cum procedează el în diferite situații. Atunci ea rămâne cu Robert și la urmă ea ajung să se întâlnească pe ascuns și nu se mai vede cu Matei. Dar Matei o căuta în continuare să răzbune pe ea pentru tot ce a făcut. Aceasta a fost prima carte care o pun pe locul întâi, adică 3 volume ale Irinei Bender, Fluturii. A doua carte este Jane Eyre, scrisă de autoarea Charlotte Brontë. O să vă spun ceva despre ea. Jane Eyre a fost publicat în 1847 sub pseudonimul Currer Bell. Este un Bilks roman în care autoarea urmărește emoțiile și experiențele eroinei eponime de la trecere la mortalitate la pasiunea acestei pentru Mr. Rochester. Eroul romantic byronian și stăpânul moșiei fictive Tarflight Hall. Jane Eyre a revoluționat arta ficțiune prin internalizarea acțiunii, prin atenția acordată evoluției graduale a sensibilității morale și spirituale a eroinii și prin faptul că toate aceste evenimente externe sunt colorate de o intensitate a trăirii care fusese până atunci considerate domeniul exclusiv al poeziei. Romanul conține elemente de critică socială al poeziei. Și are un puternic nucleu moral, fiind considerat revoluționar prin individualismul personajelor principale și prin tratarea unor teme, precum relații dintre clase sociale, sexualitate, religie și protofeminism. Aceasta este a doua carte care o poziționez pe locul al doilea. A treia carte este Acolo unde cântă racii, cred că ați mai auzit de ea, este foarte populară și mulți o citesc în ziua de azi. Ea este scrisă de Delia Owens și este despre o fată, Kaya, care a trăit pe malul unei mlaștini aproape de Marea Neagră, singură, de la 7 ani, s-a îngrijit singură de ea, când părinții ei și frații ei, mai întâi mama ei, apoi frații ei, pentru că tatăl lor era foarte rău, și apoi frații ei, pe rând, au fugit câte unul. Ea trece prin toate, nici nu merge la școală, pentru că ea nu putea să meargă la școală, trebuia să aibă grijă singură de ea se temea la școală, a fost doar o singură zi din viața ei la școală. Și atunci toți au râs de ea. Apoi ea începe a-și face singură banii.
Găsește, în fiecare dimineață se scoală la 3 dimineața și caută stridii în nisip. Apoi le vinde vânzătorului de benzină care lângă el are un magazin. Totuși el îi vinde și motorină pentru barca ei cu motor. Apoi ea își găsește un prieten care trăiește tot pe lângă mlașcină, doar puțin mai încolo, care îl cheamă Tate. Acesta se întâlnește cu ea de când era mică și începe, apoi după ce crește, are deja 16 ani, el începe să o învețe să citească. Apoi învață să scrie și apoi ea începe să scrie poezii, dar aceste poezii sunt publicate sub alt nume și nimeni nu cunoaște, doar până la sfârșit. Apoi Tate se duce la universitate și ea rămâne singură și promisese că o să revină peste un an, la ziua ei. Apoi, după ce a plecat Tate, el nu s-a mai întors de ziua ei și ea a fost foarte spărată. Ea s-a spără foarte tare pe el. Apoi ea s-a întâlnit cu un băiat pe nume Edward, care era un om mai bogat, adică tot de vârsta ei, dar puțin mai mare. El începe să se întâlnească cu ea, dar nu era foarte bun. El plimbă prin mai multe orașe și îi arată și alte localități din pleacă cu ea în alte țări și îi arată lumea ca și cum. Apoi el se înrăutățește, el era foarte rău și el începe să se întâlnească cu o altă fată care trebuie să se căsătorească cu ea, deoarece tatăl ei avea mai mulți bani, tot așa ca el. Și ea este înfuriată din cauza aceasta și nu dorește să mai vorbească cu el. Atunci el se desparte de ea și el, într-o noapte, când au mers în turn, ea l-a împins de pe scări și el a murit. Cu aceasta ea merge la închisoare dar totdeauna ea este îndreptățită că nu este vinovată, deoarece nimeni nu a găsit niciun indiciu care să dovedească că e ea. Atunci, la sfârșit, ea se împacă cu Tate și se căsătorește cu el, dar din păcate ei nu au avut copii. Și au lărgit căsuța ei, baraca în care a trăit ea. 4 este la Leaua Neagră din Paris, scrisă de Karen Roberts. Acesta este o carte care se petrece în timpul războiului al doilea mondial în Franța. Ea este o cântăreață care dă spectacole și prin radiouri spectacolele ei trimite informații ca să-i ajute pe oameni să poată comunica unii cu alții, deoarece scrisorile erau verificate de germani. Așa se continuă cartea, că ea și prin radio transmitea prin melodiile care le cânta diferite mesaje, iar apoi ea se întoarce la familia ei și începe să-i ajute pe oamenii și le împărțește și acte false ca să poată ieși din țară, să meargă să aibă cale liberă pentru a scăpa de acest război. Apoi ea se întâlnește cu sora ei, o întâlnește pe sora ei după mulți ani, dar ea din păcate moare, deoarece au găsit-o germanii, deoarece atunci era Franța cu Germania în război și ea din păcate moare. La sfârșit ea au găsit-o pe mama ei și s-au mutat în altă țară și a început de nou să dea spectacole, dar Max, acest regizor care lucra cu ea și el era implicat în toate acestea, el s-a îndrăgostit de ea și ea de el.
dar i-a promis ca să se întoarcă după ce se termine războiul, deoarece el se simțea îndatorat față de patria lui. Apoi, după ce se termină războiul, el se întoarce acasă, adică în țara unde dădea spectacole. După spectacol, ea se întâlnește cu el, el îi mâinează un buchet mare și așa se termină cu un final fericit când ei se întâlnesc. Și acesta e sfârșitul cărții acestea. Următoarea carte care o poziționez pe locul 4 este Străina de la Hollywood, scrisă de Aurelian Silvestru. Aceasta este o carte care personajul principal este Felicia și un citat care s-ar potrivi acestei cărți este: capătul lumii începe acolo unde simți pentru prima dată dorul de casă, care se mută într-un alt sat din cauza că părinții ei au făcut accident. Am pornit. Părinții cad în accident și ea se mută în alt sat. Apoi un băiat care se îndrăgostește de ea dorește să comunice cu ea, dar ea se ferește deoarece este speriată. Apoi un alt băiat care tot din acea școală, care ținea un spital, care ducea copiii care nu aveau părinți și le donau lor organele la oameni înstăriți. Și în toată cartea asta se vorbește despre cum au scăpat-o pe Felicia pentru că ea a fost dusă și ea acolo la organe și cum au scăpat pe toți de acolo. Dar până la urmă acel băiat s-a făcut și el bun și au scăpat toți fericiți de acolo. Cu aceasta se termină și cartea. A doua carte este din colecția Iubiri de poveste, scrisă de Loretta Chase, o lei de aproape perfectă. Această carte este o poveste superbă despre doi oameni care se străduiesc cu disperare să nu se îndrăgostească. Alistair Carrington și-ar dori din toată inima să nu mai iubească femeile atât de mult. Pentru a scăpa de cele mai rele impulsuri ale sale, călătorește într-un loc departe de civilizație, în Derbyshire, unde speră să împuște doi iepuri dintr-un foc, să evite orice tentație și în același timp să-i ofere o mână de ajutor prietenului său care i-a salvat viața de pe câmpul de bătălie de la Waterloo. Dar acest cel nobil îl aduce față în față cu domnișoara Mirabel Allwright, o femeie la fel de inteligentă, de încăpățânată și de lipsită de scrupuli. Este și el. Și, în plus, e un nebunitor de irezistibilă. Viața lui Mirabel Allwright este deja foarte plină în încercarea de a-și ține tatăl genial și extrem de excentric departe de necazuri. Ultimul lucru de care are nevoie este un aristocrat atrăgător, sensibil și inteligent, care să-i amintească faptul că are o inimă și un trup. Consideră el, a ajuns de haine atât de demodate încât este practic de datoria lui să dezvăluie frumusețea. Este oare posibil ca un lucru care are atât de greșit să poată oferi un sentiment atât de minunat? Această carte, de ce se spune că ea a uitat să iubească? Pentru că ea avea deja 30 de ani și nu era căsătorit. Și acum să vă povestesc ceva despre cartea aceasta. După 3 sezoane moderne, eșuate, și o tentativă dezastruoasă de nuntă încheiată cu fuga mirelui din fața altarului Lady Dorothy Beaumont, este sătulă până peste cap de planurile familiei sale. Nu vrea să îmblânzească un duce, nici să farmece un conte, nici să vâneze un viconte. Vrea să ajungă la căsuța mătușii ei din Irlanda și să trăiască într-o libertate până de tihnă. Când încă un duce arogant și păcătos o invită la vals, Dia devine, fără să vrea, subiectul tuturor bârfelor. Acum că ducele i-a ruinat planurile, tot ducele trebuie să îi le repare. Dar Dalton, duce de Osborne, poartă pe umeri o povară prea grea ca să-i pese de debutante sau de căsătorie. El se folosește de districțiile frivole și de spectacolul public ca să-l distragă atenția de la singurul ei cel, adevărat, să-l găsească pe individul care i-a distrus familia.
când căutările îi poartă spre Irlanda, ultimul lucru aici despre familia lui acest duce. Deoarece ea a fost omorât fratele intenționat, dar fratele lui nu a fost omorât, dar a scăpat. A fost scăpat de de celălalt prieten al mamei ei, deoarece mama ei s-a căsătorit cu un duce, dar un alt prieten de-a ei o iubea foarte mult și deoarece acest duce care s-a căsătorit cu mama lui acest om, el a luat-o, ea s-a îndrăgostit de el și nu a mai dorit să se căsătorească cu acel prieten care îi era. Și el l-a furat pe fratele lui Dalton și l-a dus cu el, dar a înscenat ca și cum acesta ar fi fost un omor. De aceasta, mama acestui Dalton nu mai dorea să iasă din casă și tatăl lui deja era mort deja. Să continuăm. Când căutările îi poartă spre Irlanda, ultimul lucru de care are nevoie este Inocenta Dia, care îi cade pe cap în toiul nopții, cerându-i să o însoțească la mătușa ei. Drumul spre insula din Smarald este presărat de pericole nevăzute, dar pentru Dalton cel mai mare dintre toate ar fi descoperirea că are o inimă și că Dia i-a furat-o pentru totdeauna. Aceasta este descrierea despre această carte. Următoarea carte care o poziționez pe locul al 9-lea este Dacă aceasta ar fi o poveste, scrisă de Beth Taylor. Vă spun ceva despre această carte. Dacă aceasta ar fi o poveste, aș afla că sunt descendentul direct al unui vestit soldat care mi-ar curge prin vene, n-ar fi afectată de niște bilete, ar învinge hărțăirea și ar întâmpina țipetele părinților mei. Deoarece această fată avea coșuri pe față și toți copiii din clasa ei îi trimiteau diferite bilețele și ea era stresată și nu dorea să se ducă la școală și mai ales că încă acasă părinții ei se certau. Numai că nu e o poveste. Viața reală, viața lui Hannah Geller, așa o chema pe această fată. O fată de clasa 5-a cu coșuri roșii mărunte. Aici se spune ce v-am spus și eu nu de mult. Pe fază și gânduri triste ce nu-i dau pace și care lasă monede cu fața în sus peste tot ce pe unde poate pentru a le aduce altor noroc și care de asemenea descopere magia în cele mai puțin obișnuite lucruri. Un roman de debut plin de sensibilitate. Dar această carte până la sfârșit are un final fericit, deoarece părinții ei nu se mai ceară, la sfârșit să află în parcul de distracție și merg să joace diferite jocuri. Și acesta este sfârșitul. Sunt fericiți la sfârșit. Și ultima carte care am plasat-o pe locul 10 este Coco Chanel de Edmund Charles Roux. Este despre viața lui Coco Chanel, adică această femeie care a întemeiat Coco Chanel. Vă spun ceva despre această carte. Misterioasă pentru apropiații, înverșunată să șteargă orice urmă a trecutului originilor ei, familiei înseși, Gabrielle Chanel a fost de-a lungul întregii existențe o femeie în afara tiparelor, o persoană în afara normelor, într-o societate conformistă, o personalitate independentă, ambițioasă și deja singură, de destul de ei ieșit din comun. Nu prea există oameni celebri, bărbați și femei, care să nu o fi cunoscut, astfel că viața ei se confundă cu istoria perioadei interbelice, Cocteau, Picasso, Max, Jacob, Reverdy, Mesia Sert, prietena întotdeauna. Diaghilev, Steveschi apar cu toate aceste pagini, căci au fost martori intimi al unei aventuri extraordinare. Descriind o carieră agitată, Edmund Charles Roux povestește viața ei, femei unice, trăsând totodată o cronică a 70 de ani din secolul al XX-lea. Pentru voi, poate ar părea o carte neinteresantă de la început, parcă nu pare interesant despre cum ea a ajuns și prin ce greutăți a trecut pentru a-și expune aceste haine care le-a inventat ea.
Și o carte care am uitat să spun despre ea, care se află pe locul al 3-lea, este Țărmuri îndepărtate. O să vă arăt pe ecran că am împrumutat-o și nu o am acum la mine. Autoarea este Kristen Hannah. Elizabeth și Jackson s-au căsătorit de tineri și de departe par o familie fericită, dar după ce pleacă fiicele ei se îndepărtează unul de altul. Fiicele ei care trăiesc în alt oraș. Când Jack primește o slujbă, Elizabeth este nevoită să îl urmeze și să-și lase deoparte toate visurile ei care nu le-a îndeplinit. După ce ea se contopește cu o tragedie, ea pleacă de lângă soțul ei și se îndepărtează de el, plecând în casa unde au trăit ei înainte să se mute. Să se mute din acel sat în Franța. După ce Elizabeth s-a mutat, ea începe pusă în fața unei nenorociri neașteptate, ea își pune la îndoială regele viața, căsnicia, chiar și visurile de mult uitate. Printr-o mișcare îndrăzneață, uimindu-i pe toți, ea se descătușează și devine femeia care și-a dorit mereu să fie. Acesta este finalul cărții, da, cu adevărat, este o carte foarte interesantă, vă propun să o citiți, chiar face timpul care îl dedicați cărților. Acesta a fost vlogul meu despre cărți care v-am povestit și încă o pasiune de-a mea care o practic în timpul liber. Și acesta a fost pentru vlogul de azi, la revedere!